2 și cam avem mult cake, așa că noi o să pun la toaletă. Oh, biac! Nu mi-arăta mie ce vrei tu. Gata. Așa. Și noi o să-i dăm cum să pun din ăsta. Ăsta ce avem noi aici. Luăm în carton. Și uite, nu băgați seamănă ce a zis, ce auziți, pentru că ăsta este foarte și gata, el îmi primește 7 ani ca mine. Bine, am înțeles. Eu să-l fac adult. Bine, nu l-am făcut adult. Dar o să-l facem. Dar nu să-l facem pentru că cine din prima a dat like, drept când a intrat, noi o să-i dăm soluția asta de adult. Și 2, 1 și cine a dat like, subscribe și pe clopoțel, noi o să-i dăm această soluție lui Tom 2. Gata, uite cât de mare. Dar uite ce vrea aia! Să-l ducem la baie. E reclamă. Iată, îi dăm lui asta să pus. Și acum noi o să-l ducem aici. Noi suntem cam aici și o să schimbăm caracterul ăla. În loc să-i dăm asta 100. Căută tot. Asta-l avem. Să-i punem la asta. Și noi trebuie să facem cum vrea să mergă. Ia uitați! Da, nu o să ne placă asta. Uite, hai că-l prindem. El vrea să tăiem ăsta. Da, îl tăiem cum vrea el. Dar noi nu o să-i facem cum vrea el. Uitați că trebuie să-i facem așa. Și acum noi o să-l facem clown. Așa, tăiem ăsta și ăsta. Ce uitați, erorat Medonax. Ia, gata, erorat Medonax, gata. Și acum noi trebuie să-i tăiem ăsta. Și gata, e fac. Vrea partea asta. Dar de ce noi să-l ascultăm pe ăsta? Gata, nu-mi place de ce. Vreau pe ăsta. Oh, am ceva. Oh, gata. Pot să pun ăsta, pot să-i... Oh, reclamă. Și așa, noi să-i dăm la asta din ăsta. Și noi trebuie să-i merim drept acolo și să îi rimerim unde vrea. Deci nu! Așa. Nu băgați muzica aia, înseamnă că fratele meu l-a prins când făcea. Nu-i place videourile. Așa, noi am intrat pe ăsta, așa, eu vreau să mă joc. Vrei să vedeți? O să vă placă. Iată ce face. Hai că e amuzant, era o reclamă. V-am pus ca să vă placă vouă. Și așa, noi intrăm pe cufăr. Vreți basket? Vreți săritură? Vreți box? Vreți tobă? Sau vreți Lego? Sau asta. Eu aș prefera foarte mult boxul.
și punk. Uite. Și 1, 2, 3 și poc. Băi, Tom, ascultă ce fac eu. Eu vreau să dori să intru în casă. Nu, că nu își prefer boxul. Are ceva problemă. Iarăși are problemă Tom. Asta nu-i merge. Asta nu-i merge. Asta. Nu sta. Asta nu-ți merge. Asta nu merge. Da, mi-era injecția. Hai, asta. Acum, hai să mergem aici. Deci nu mai vreau să mai pun. Aici o să vă placă. Deci ăsta. Uite, ăsta vreau. Ăsta nu. Uite. Ăsta am pot. O să-i fac. Merge bine, Nicu? Ce vrei să spun? Ăsta.